dar aici o să vie păgânii și o să treacă totul prin foc și o să ardă biserica. Și eu m-am mutat în Sfântul Munte la mănăstirea mea. Și dacă vreți, veniți acolo. Și atunci au rămas și ei în Sfântul Munte. Și icoana aceea se păstrează până acum la mănăstirea Zografu și face foarte multe minuni. A doua icoană, tot cu Sfântul Gheorghe acolo, a venit într-o perioadă când a mai fost în perioada iconoclaștelor și asta o icoană pe mare, plutind cu lumină până la cer. Și când au văzut-o părinții, era în dreptul cumva a mănăstirilor între Vatopedul, Zograful, pe mare. Și s-au dus mai multe bărci să ridice icoana. Și oarecum era o neînțelegere între ei. Păi o luăm noi la mănăstirea noastră, dar noi vrem la mănăstirea noastră. Și atunci unul din părinții bătrâni a spus așa: să aleagă Sfântul Gheorghe unde vrea să meargă. Iată, dragilor, că ne vedem iarăși la un moment de praznic, de sărbătoare a Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință. Vedem că nu e doar un sfânt, am putea spune oarecare, i s-a adăugat și cuvântul purtător de biruință. Înțelegem prin aceasta că El ne ajută la biruința împotriva diavolilor, împotriva patimilor, împotriva a tot ceea ce ne luptă. Vedem că în timpurile vechi și voievozii și împărații îl chemau în ajutor. De aceea a și fost numit purtător de biruință. A fost și el un tânăr ca toți ceilalți, născut în Palestina, în Lida. I-a murit tatăl, a fost crescut de mama lui. Tatăl cum i-a murit? Mărturisind pe Hristos, devenind mucenic. Și a fost crescut de mama lui și la 20 de ani era un tânăr înțelept, credincios și viteaz. Și mama lui s-a mutat atunci la Roma. Și a fost luat de împărat, văzându-i vitejia și înțelepciunea, și numit în diferite ranguri, ajungând până să fie voievod, și nu un simplu voievod. Se spune că conducea garda împăratului. Era din cei mai de bază în jurul împăratului Diocletian, care stăpânea atunci, dar care era și prigonitor a creștinilor. Și la un moment dat, când împăratul a dat porunci să fie chinuiți creștinii, și odată și a doua oară și iarăși aduna senatul și spunea să nu mai rămână niciun creștin, atunci s-a ridicat Sfântul Gheorghe, un tânăr, la 20 ceva de ani, gândiți-vă, în fața împăratului care se credea zeu, care se credea de neînvins. Și a spus: împărate, ce faci? De ce chinuiești oamenii care nu-ți fac niciun rău, care sunt supuși ție, îți slujesc cu credință, sunt viteji în războaie și nu fac nimic rău? De ce te-ai ridicat mai rău decât animalele și îi ucizi fără de milă? Spune că împăratul a rămas fără de glas, văzând îndrăzneala lui, că toți se plecau, se ploconeau în fața lui și a văzut că un tânăr a avut îndrăzneala asta. Și bineînțeles, a încercat prin toate căile să-l întoarcă și n-a reușit. Și l-a chinuit mult, ia închipuiți-vă, l-a legat pe o roată pe care erau puse de desubt așa tot felul de cioburi, de cuie, de toate, și a învârtit roata aceea, tăindu-l cordele, așa. Și l-a chinuit mult și după aceea, părându-i se că a murit, l-a aruncat în temniță. Și i s-a arătat Hristos și i-a spus:
îmbărbătează-te, Gheorghe, că eu sunt cu tine. Și l-a vindecat. Când a văzut împăratul, nu putea să creadă așa ceva. A spus că numai cu vrejile face așa ceva. După aceea a poruncit să-i facă o încălțăminte de fer înroșit, care avea cuie în tal pe tot ieșite, și să-l încalce forțat așa și să-l alerge. Și își bătea joc împăratul de el, zicând: îți place, Gheorghe, aleargă. Zice: da, îmi sunt foarte plăcute încălțămintele, că alerg pentru Hristos. Și iarăși s-a arătat Hristos și l-a vindecat. După aceea l-a aruncat într-o groapă cu var nestins. Știm cu toții. De acolo în câteva ore nu mai rămâne nimic. Te topește varul. L-au legat cu frâmbii și l-au aruncat în groapa aceea, s-a scufundat cu tot un var. L-au lăsat 3 zile. După 3 zile au dat porunc împăratul: scoteți-i oasele de acolo. Și l-a scos viu și nevătămat, slăvind pe Hristos. Și nici atunci nu a priceput împăratul. Și a adus un vrăjitor din cei mai mari, care a spus: zice, fac ce vreau cu el. Vrei să închine la zei, dau o băutură de așa ceva făcut încât o să închine la zei. Dacă vrei să moară, îi dau o băutură să moară. Și împăratul și să închine la zei. Eu dat băutura, nimic nu a pățit. Eu dat toate băuturile care le avea el, Sfântul Gheorghe slăvea pe Dumnezeu. Și când au văzut că nu mai găsește nicio cale, împăratul era disperat. Și atunci vrăjitorul zice: eu am auzit la creștini că se spune că în numele lui Hristos pot face orice, pot învia și morții. Zice: uite, un prieten de-al meu, chiar el a fost îngropat aici. Dacă cu adevărat Dumnezeul lui Gheorghe atât de puternic, să-l învie. Și a spus Sfântul Gheorghe: și știu că nu o să credeți, dar pentru poporul simplu de aici, ca să înțeleagă cine-i Hristos, Hristos al meu îl va învia. Și s-a dus la mormânt, o desăcut mormântul, s-a rugat Sfântul Gheorghe și când a spus în numele lui Hristos: ridică-te, o învia cel mort. Și nu numai că a înviat, îl slăvea pe Dumnezeu și o căzut la picioarele Sfântului Gheorghe. Și atunci vrăjitorul ăsta, Atanasie, când a văzut lucrul ăsta, a căzut și el la picioarele Sfântului și a spus: iartă-mă pentru tot ce ți-am făcut, dar îmi dau seama cu adevărat că Dumnezeul tău e Dumnezeu adevărat, dacă a putut să învie și morții. Și atunci împăratul, văzând că nu mai știe ce să facă, o da poruncă să fie tăiat și vrăjitorul. Și după aceea l-a pus în închisoare pe Sfântul Gheorghe. Și a doua zi l-a scos și a spus: Gheorghe, zice, m-ai făcut să te chinuiesc atâta, uite, și așa, zice, nu ți-i milă de tine, zice, dacă ție nu ți-a fost milă de mine. Și împăratul i s-a părut că e mai blând. Zice: hai, vină în capiștea idolească. Hai că vin dacă vrei, eu zis el. Și când a intrat în capiștea idolească, zice: în numele lui Hristos, tu, idole de aici, Apolon, să-mi spui, ești Dumnezeu sau nu ești? Nu sunt Dumnezeu. Noi suntem diavoli care silim oamenii să se depărteze de Dumnezeu, o recunoscut ei. Și el zice: dacă am venit o robul lui Hristos aici, voi cum mai stați în picioare? Și atunci toți idolii au căzut la pământ și s-au făcut fărâme. Și atunci împărăteasa Alexandra, soția împăratului Diocletian, care deja era creștină în ascuns, nu mai putut răbda, au ieșit și o zis: împărate, și eu sunt creștină, fă ce vrei, dar eu nu mai pot să trăiesc cu tine. Și atât s-a supărat împăratul, a poruncit: nu mai vreau să aud ei, tăiați-le capetele. Și în felul ăsta au fost tăiat capul și Sfintii împărătese Alexandra și Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Vedeți cine Sfântul Mare Mucenic Gheorghe? De asta multi așa vedenii care s-au arătat, se spune că la picioarele Mântuitorului cei mai mari mucenici erau Sfântul Mare Mucenic Gheorghe și Sfântul Mare Mucenic Dimitrie. Pentru că ei nu au fost oameni simpli, gândiți-vă, au avut funcții mari, averi de toate, dar nu au ținut cont de nimic. Și cu cât renunți la mai multă slavă, la mai multă materie,
cu atât ai plată mai mult la Dumnezeu. Că e mai greu pentru unul bogat, cu toate posibilitățile, să renunțe la toate, să nu se mai gândească la nimic. Și vedem că așa a fost și Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. Și să nu uităm, uitați-vă, în Sfântul Munte la Mănăstirea Zogravu, îi numită Casa Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Pentru că acolo, când s-a construit mănăstirea, erau 3 frați călugări. S-au călugărit și au construit o mică biserică acolo. Dar nu se înțelegeau ce hram să pună. Și atunci au spus așa: pregătim un lemn mare, din mărime așa unei icoane, îl punem în biserică, încuiem biserica și ne rugăm 3 zile. Și ce hram va hotărî Dumnezeu să se picteze icoana singură. După 3 zile de rugăciune, au văzut biserica, parcă era în flăcări toată. Și când au intrat înăuntru, au găsit icoana Sfântului Mare Mucenic Gheorghe pictată. Și atunci s-au bucurat și au pus hramul Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. După câteva luni de zile, s-au trezit acolo cu un stareț mai în vârstă, cu 20 de călugări. Și când au intrat în biserică, zice: uite, l-ai pe Sfântul nostru aici. Și atunci i-a întrebat: dar ce s-a întâmplat? Zice: noi eram în Lida, în patria Sfântului Gheorghe, undeva acolo, zice, la o mănăstire. Și într-o seară la priveghere am văzut cum s-a dezlipit pictura de pe icoană și a plecat prin aer. Și a rămas doar lemnul. Și atunci ne-a rugat și a spus: Sfinte Gheorghe, cu ce ți-am greșit din ai părăsit? Și s-a arătat Sfântul Gheorghe și a spus: nu ați greșit cu nimic, dar aici o să fie păgânii și o să treacă totul prin foc și o să ardă biserica. Și eu m-am mutat în Sfântul Munte la mănăstirea mea. Și dacă vreți, veniți acolo. Și atunci au rămas și ei în Sfântul Munte. Și icoana aceea se păstrează până acum la Mănăstirea Zogravu și face foarte multe minuni. A doua icoană, tot cu Sfântul Gheorghe acolo, a venit într-o perioadă când a mai fost în perioada iconoclaștilor și asta o icoană pe mare, plutind cu lumină până la cer. Și când au văzut-o părinții, era în dreptul cumva a mănăstirilor între Vatopedul, Zogravu, pe mare. Și s-au dus mai multe bărci să ridice icoana. Și oarecum era o neînțelegere între ei. Păi o luăm noi la mănăstirea noastră, dar noi vrem la mănăstirea noastră. Și atunci unul din părinții bătrâni a spus așa: să aleagă Sfântul Gheorghe unde vrea să meargă. Și atunci a adus un catâr care nu fusese pentru prima dată adus în Sfântul Munte, nu cunoștea cărările. O pus icoana pe el, o legat-o și o lăsat liber. Și o luat-o pe drumul din munte până pe dealul din fața mănăstirii Zogravu. Și acolo s-a așezat jos și a murit. Și atunci au cunoscut cu toții că acolo vrea Sfântul Gheorghe să rămâie. O luat icoana, au dus-o în mănăstirea Zogravu, au făcut rugăciuni și a doua zi a dispărut icoana. Când s-a dus, au găsit-o la fel pe dealul cealaltă, de 3 ori așa. Și atunci s-a arătat Gheorghe, Sfântul Gheorghe, și a spus: să faceți o bisericuță aici în cinstea mea. Și au făcut o bisericuță acolo, după aceea icoana au mutat-o în mănăstire și se află și acum în mănăstire a Sfântului Gheorghe. Deci acolo când te duci la închinare, cum vedeți peste tot, că într-o parte e Maica Domnului, e un sfânt sau ceva, aici e icoana mare a Sfântului Gheorghe prima, în partea asta lantă e a Sfântului Gheorghe a doua, iar în strana arhierească e icoana a treia, tot a Sfântului Gheorghe, care a fost dăruită de Ștefan cel Mare și Sfânt. Când era el în viață și avea un război mare cu turcii, care a venit cu 100.000 și el avea doar 15.000, s-a rugat atunci la Dumnezeu: Doamne, ce să fac? Cum să mă lupt cu ei? Și i s-a arătat Sfântul Gheorghe. Și a spus: iei icoana care o are mama ta și să o porți înaintea oștirii și steagul pe care e închipuit chipul meu, că avea și steag brodat cu chipul Sfântului Gheorghe, și să le porți în fața oștirii. Și i-a biruit pe turci. Și când o prins pe un turc, pe un soldat turc, l-a întrebat: dar de ce fugeați așa de noi, că erați mult mai mulți? Zice: nu de voi, de călărețul pe cal alb
care mergea în fruntea voastră, că eram fricoșători, de ceala fugeam noi, de ce îl vedeau pe Sfântul Gheorghe. Și mereu folositul icoana asta întotdeauna Sfântul Gheorghe când pleca la război. Și înainte de a muri, el i s-a arătat Sfântul Gheorghe și a spus așa: te-am ajutat toată viața. De acum icoana asta și steagul să le trimiți în Sfântul Munte la Mănăstirea Zografu, unde e casa mea. Și să afle icoana acolo, iar steagul este în biblioteca Mănăstirii la Zografu. Deci vedeți cine e Sfântul Gheorghe și cât de mult ajută. De asta să-l aveți ca ocrotitor, să aveți icoana lui în casele voastre și uitați că o rânduit așa bunul Dumnezeu, să aveți biserica aici închinată Sfântului Mare Mucenic Gheorghe și Sfintei Mare Mucenițe Fotinii. O să ridici cu ajutorul Domnului și Biserica Mare, să fiți alături de Părintele aici, pentru că o să fie o biserică minunată, cu har mult. Și dacă o să veniți cu credință, o să primiți mult folos aici. Pentru că, uite, că s-au rânduit așa în timp. Știți cu toții cei mai vechi cum o rândui Maica Domnului, să poată deschide locul ăsta, să se facă aici bisericuța asta și să ajungă la sfârșit. Pentru că mai este de lucru, nu vă gândiți. Eu îi spuneam Părintele, când spunea el la început: Părinte, în primele luni fac un paraclis și în 2 ani termin biserica. Zic: Părinte, ia-ți de la minim 5 ani în sus. Zic că asta e minimul să poți face o biserică 5 ani. Și poți să te duci la 10 ani și așa mai departe. O biserică nu e o casă. Vedeți cu totul cât e de lucru. Și încă cât mai este, după aceea când spui că e gata biserica, urmează pictura, care durează și ea 2-3 ani. De asta e nevoie și Părintele să aibă sprijin. Pentru că nu e ușor, să știți. Așa din exterior e ușor, dar să-ți dăruiești toată viața, îți lași și familia ta și tot, să te implici într-o construcție din asta, care durează 10 ani. Și să ne gândim, preotul e ca și militarul. Poți să termine o biserică, să apuce de slujbă bucuros, să primească ordine de la Patriarhie, vezi că în satul cu tare nu este biserică, pentru că te rog, te duci acolo și vezi poate faci ceva. Și te trezești după o muncă de asta, că faci ascultare. Am întâlnit preot român în Italia, 5 parohii. După 20 de ani venise pe acolo, era alb, și Părinte, mă duc în țară, spun la Patriarhie să mă lasă în pace, că nu mai pot. Cum terminam mâna, primeam telefon, du-te în orașul cu tare, că sunt români și n-au biserică. Și o luam de la zero. Mă duceam, mă angajam cu ziua, începeam să întreb în dreapta, stânga, uite, sunt români, închiriam de la catolici o cămăruță să încerc să fac liturghie și uite așa, până făceam o comunitate. Și când mă simțeam și eu începeam să respir, Părinte, vezi următorul ăla așa. Nu vă gândiți că e ușor pentru un preot. Deci pentru el contează mult să aibă și o familie bună care să-i fie alături, să-l sprijine. E foarte greu. El nu are nici zi, nici noapte. Un om poate e bolnav. Părinte, hai repede și împărtășește-mă, hai spovedește-mă, hai așa. E exact ca pe front. Asta înseamnă. Mulți judic. Preoță, cu ce biserică are, ce mașină are. El nu știu, ei nu știu prin ce trece preotul ăla ca să aibă biserica aceea. Câți ani de muncă, de jertfă, nopți nedormite și toate astea. Astea sunt lucruri care par ușoare, dar nu sunt ușoare. Cei care ați construit măcar o căsuță, știți ce înseamnă lucrul ăsta. Și o biserică e ca și cum ai cortui o jumătate de cartier, nu o căsuță. Cere o steneală multă. Și de asta să fiți alături la Părintele, să vă rugați pentru el. Ați văzut ce a spus la apostol? Că Sfântul Apostol Petru a fost închis la timpul lui. Și ce-a făcut biserica? Zice, făceau rugăciuni pentru el. Și s-a dus Îngerul Domnului, a deschis temnița și l-a spus. Câtă putere au avut rugăciunile bisericii. Oamenii, cei care îl iubeau, s-au rugat pentru el și l-au scos din închisoare. De asta, rugăciunile în comună sunt foarte puternice. Devin ca o făclie care se ridică la cer. Și de asta, cu câți oameni sunt mai mulți la biserică, cu atât ai rugăciunea mai puternică.
Cu cât se implică oamenii mai mult în rugăciune, participă cu tot sufletul, cu atâta și har mai mult de la Dumnezeu vine peste toți. Să ne ajute Bunul Dumnezeu, Maica Domnului și toți Sfinții. Amin. Amin.